Salutare prieteni, bine v-am găsit la o nouă serie de Minecraft 1.7.4. Eu sunt Șerbănic sau Șerban Gamer. Sunt nou venit în lumea YouTube-ului cu channel și acum ar vrea să începem o serie de Minecraft 1.7.4. Ultima datare, cei de la Minecraft, am un texture pack de Crăciun special. Bun, ok, să începem. Creăm o lume nouă, să zicem YouTube, să zicem, alor de supraviețuire, un seed, pădure, să vedem dacă avem noroc. Cam atâta. Da, creează o nouă lume. Ok, bun. Zăpada, mi se pare că e dirt-ul. Da, puțin lag, mă scuzați. Ok. Ce să începem? Prea îmi place exact unde am ajuns, dar să zicem, pentru început e ok. Nu v-am mai spus, acum încep o serie de Minecraft nouă și o să continui cu alte jocuri, poate un Battlefield, Counter și așa mai departe, locuri pe care le știți aproape toată lumea și pe care nu le știți. Mai încolo, după ce fac și eu curaj, o să începem poate și ceva jocuri de groază. Sper să vorbesc destul de tare ca să mă auziți. Și deci să începem, adună lemn, nu știu, vreau să zicem copacul ăsta mai tăiem și facem o crafting table. S-a adăugat în 1.7.4 noi, mă scuzați, dar sunt un pic răgușit, noi, mi se pare că lemn nou, acida sau ceva genul, mă scuzați dacă nu pronunț corect. Și să ne facem un târnăcop pentru început. Ok, nu acolo, hai să începem totuși aici. O peșteră mai mică, vedem ce aici. Apă, neinteresant. Ok. Să dăm de cobblestone, atât. Să începem să săpăm. Facem pentru început vreo 9 și cu 3, 12 cobblestone. Și da. După, nu știu, poate prin al doilea, al treilea episod abia o să începem să ne construim o casă faină. Nu știu de ceva să fac un hexagon, că m-am cam plictisit de cuburi. Așa că, nu, prima dată o să fac furnalul. Ok. Nu vreau ce face un furnal acum, dar pentru aș vrea să fac un târnăcop de piatră. Opa! Da, de ținut minte că acolo e apă. Oh, fier. Fier din prima. Nice. Hop, să facem. Nu știu, poate trebuie să mă duc pe sus. Putem lua și celălalt fier, minereu. Sincer să vă spun, am început bine, sper să nu fac eu vreo greșeală. Așa. Așa, mersi găina. Am făcut și jos de ceva mâncare. Mă, pe unde ieșim. Așa, ok.
încă mai e apă? Lol. Cam așa. Acolo am scăpat de apă momentan. 3 fier. Bun, a început destul de ok. Ok, să luăm asta înainte să punem la ars. Că nu prea avem nevoie să ne facem un topor. Niște bețe prima dată. Topor pentru că scopaci aici zic cam de ajuns. Nu știu dacă o să ne trebuiască. Filmez cu Bandicam, am cont premium. Ea pot să schimb aproape pe orice versiune și de asta ultima lansată e 1.7.4 și nu prea m-am familiarizat, deci e prima dată când joc 1.7.4, deci 1.7.3 n-am jucat, dar 1.7.3 am auzit că nu au băgat nimic nou, numai că cei de pe 1.7.4 se pot conecta pe serverii cu cei de pe 1.7.3, ceea ce m-am dezamăgit, mă scuzați pentru aceasta. Așa și da, o să începem, o să continuăm și seria cu Contra Pro Gamer X. Cred că, adică nu cred că știți, dar o să vedeți. Dau și eu share. Oh, crater, oh yes. Bun, deci ok, am început bine. Sper să continuăm tot așa de bine, numai că așa. Încetul că nu ne grăbește nimeni, perfect. Din iron. Destul de bine. Să luăm și cărbunele. O să ne folosească mult de acum înainte. Ok. Și acum, dacă aș putea ajunge până la iron celălalt. Parcă mi-a pus Dumnezeu mâna în cap cu această serie, așa cum am început cu ea și dat norocul ăsta pe care l-am găsit. Cred că deja o să mă mut după multe episoade dacă o să continui seria aceasta și sper să continui. Mai mult fier. Să am grijă să nu cad, da, cam nu e chiar așa de periculos, dar nici prea. Sper să nu mă fi rătăcită, găsesc eu casă ușor. Mai punem iron la făcut. Ok, bun. Să luăm prima dată crafting table-ul. Nu prea știu de câte minute filmez, stați un pic să mă uit, mă scuzați pentru asta. Tot nu mi-arată, dar în fine. Mi-a dat drumul la timer și bine, asta e. Bun, ce aș vrea acum să fac? Aș vrea să fac un chest. Aș vrea să fac o ușă. De fapt, 2 chesturi mi-ar trebui. Așa. Ok, unde să vă pun pe voi? Vă pun aici. Că trebuie să sparg și mai sus. Asta. Ușa o mai păstrăm pe la noi. Și pământul nu prea ne trebuie momentan. Bun, ok. O să pun ușa, o pun așa.
Bun, a revenit. Mi s-a oprit Bandicam, că eu nu l-am cumpărat full, dar o să lipesc cumva să nu vă prindeți într-un fel. Am pus ușa. Ați văzut mai înainte, iau tot iron-ul, îl duc jos și aici furnalul o să ne trebuiască. Bun, ok, punem aici. Cred că mă voi folosi de... Pardon. Hai mai repede. Mă voi folosi de lemn pentru a face o casă provizorie. Hop, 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 hop. Așa, sper să fie bine. Ok, perfect. Nici să nu dăm cu capul. Ok. Iar că îmi trebuie un pat, dar o să vedem noi cum ne descurcăm cu patul. Luăm niște bețe pentru a face torțele. 8 torțe avem, dar mai facem bețe pentru torțe. Perfect, 4. Și acum avem torțe de spule. Pe la ușă nu mai punem. Bun. Ok, hai să începem să mai minăm, chiar dacă nu ar avea chiar așa de mare rost. Pentru că am găsit craterul și craterul ăla ne va ajuta mult. Așa câte 3. Da, stați un pic să văd pe... Pardon. Setări video luminos, e bun. Eu nu prea joc pe mod de obicei, chiar dacă nu filmez sau chiar dacă filmez, eu totdeauna stau și combinatul cam asta e. Și s-ar putea să continui data viitoare pentru că, na, știți voi, am vrut să vă fac cunoștință cu mine și am vrut să fac cunoștință cu voi și eu o să continuăm data viitoare. Bună ziua România, bună seara Rahmolului, pe data viitoare.